de timpul freacă, gen de vara, gen nu vrea ea plăcut la școală. De la sală gen se umflă cu oxigen, nu salută dinspre geană, doar din abdomen. Ce trecează orice teren, gen e mereu pe fază, așteaptă doar un semn, gen toată lumea e pe sus lacrimogen, gen că e praf și la oasca pe polen, gen e fenomen. Imaginează-te cum vine metodul de John, e bravo se remarcă emoțiime, specimen care există doar în filme de categoria 3-a, dar în fine. Și că zice că rău poate pe genul gen, pe Jolie ca Angelina Jolie fără studie. 100 milioane întrebi cu pe colagen, mai mult decât Mondren, se potrivesc perfect în poșul ei Cayenne. Și zic că scoate la vânzare un teren, ca să-l mute din Vercen încotro gen pe Eugen. Yo, pe Eugen. Yo, pe Eugen. Yo, pe Eugen. Și știi, drăguțul, m-am angajat, sunt tehnician de salubritate publică. Bine se spune și gunonier, dar prefer tehnician de salubritate publică. Și gen s-a trezit la realitate, gen a zis că vrea să se pună pe fapte, gen s-a angajat în schimbul 3 de noapte, gen pe ziua se deșteaptă în facultate. Gen pierde timpul freacă de vară, gen nu prea i-a plăcut la școală. Și prețută ți poți să fac grate, știi? E foarte bine, îți faci un leasing mai mișto decât vecinul tău. Nu te bagă în seamă, adică știi? Sunt Eugen și asta e stilul meu. Și mi-au spart niște flyeri ghidul de mes, dar mi-am făcut altul. Așa că dacă doriți să mă căutați, aveți ghidul în fața dumneavoastră. Ghidul releaser 16 at yahoo.com.